Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi vom juca pe serverul Hypixel și cred că Skywars. Da. Și să intrăm pe server. Am încercat să filmez, dar problema este una. Chiar la fix am intrat. Skywars! Am zis Survival Games, că dacă am zis jucăm de fapt Skywars. Sunt foarte răgușit, deci nu pricep. Deși vreau să vă anunț de o nouă serie care a apărut înainte acestui episod de Skywars. Sky Island. Joc pe o lume survival, ca și un fel de clubul minerilor, numai că mai diferit. De ce nu? De ce nu mor, mă? Oh. Uite capul meu, ce greu e să omor lume. Aici nu cred că era nimeni. Ce-l play sau boți? Sau evident bulgari. Aș putea muri, dar nu vreau. Oh. Interesant. Și mai interesant, în sfârșitul enchanting. Ce nu poți intra pe... Lasă. De ce ratez? M-am mai antrenat cu arcul de o grămadă de timp. Cum? Nu știu ce am. Măcar chiar merge enchant table. Ce nu merge?
Am câștigat. Mai joc o tură. No, vedeți, mă, cum am câștig și eu când încep seria. Și dacă auziți TV, îmi pare rău, foarte, foarte rău. Dar n-ai ce-i face. Foarte răgușit, deci nu pricep. Și nu mi se văd blocurile foarte fain. Acum se văd. Oh, double bow. Oh, cum am armată, n-am armură. Serverul ăsta numai așa știe să joace. Ai de capul meu. Deci, am uitat că-i pot acolo. Cred că la a fost noroc. Bine, măcar că nu mai stăm la... nu mai stăm atâta. 7 minute de când filmez. Așa fain craterul în pământul bușa aici. Eu cred că e mapa aia cu chesturi. Unde e eu? Ah. De ce? Vă rog, spuneți-mi de ce am devenit și eu așa de slab la Minecraft. Răspunsurile se fac în comentarii. Serios, fără cască? E bine și așa, nu mai avem arc. Și o să trebuiască să facem ceva foarte riscant. Mai avem cupulețe. Da, o să închei aici episodul, nu știu de ce, nu mai are sens să joc. Și Și s-a terminat și acest episod. Dacă mai vreți episoade, dați un like, un subscribe și pe seria de Sky Island vă voi pune pe panoul topul abonaților care l-am făcut. Bye!